Haideți să vorbim un pic despre ce o să găsim în live session-uri. În primul rând, o să avem analize live pe perechile pe care eu le tranzacționez și pe perechile pe care invitații mei le tranzacționează în fiecare săptămână. De asemenea, o să facem Q&A-uri în care voi răspunde eu împreună cu invitații mei la cele mai relevante întrebări despre trading și de asemenea din viața de zi cu zi, pentru că dacă putem să vă ajutăm și pe dezvoltarea personală, de ce nu? În al treilea rând, platforma Elite Funding va oferi minim în fiecare săptămână conturi de peste $200.000 funded, plus multe alte cadouri pe care vreau să le păstrez surpriză pentru cei care o să fie în live session-ul. Vom vorbi despre controlul emoțiilor și al risk managementului în trading. Emoțiile sunt un factor principal în sistemul tău de tranzacționare și trebuie să fii un spartan din punct de vedere al emoțiilor când tranzacționezi. Iar risk managementul este un punct cheie ca sistemul tău de tranzacționare să funcționeze. Lucrează mână în mână. Deci este obligatoriu ca emoțiile și risk managementul să fie on point.